Salut! Astăzi am să vă vorbesc despre un pick-up de la Philips. După cum arată, bănuiesc că este făcut undeva la sfârșitul anilor 90, începutul anilor 2000. Este o perioadă în care a început să se folosească foarte pregnant plasticul, adică foarte mult plastic. Dar este un pick-up care sună bine, care e decent. Este vorba de modelul FP320, după cum vedeți și în imagine, semi-automatic turntable. Ce înseamnă partea asta de semi-automatic? Înseamnă că ca să pornesc dispozitivul va trebui să ridic eu brațul cu doză și să-l pun pe disc, pe discul de vinil, iar la sfârșit, când se va termina discul, el va reveni singur înapoi. Deci asta în parte înseamnă că este semi-automatic. Aici vedeți comenzile pick-up-ului. Nu sunt foarte multe. În general, pick-up-urile nu au foarte multe comenzi, dar mai ține și de pick-up. Ăsta în speță e destul de simplu. Avem aici un reglaj pentru viteză de 33 sau 45 de rotații pe minut. Avem un buton de reject. Ce face treaba asta? Dacă discul funcționează și noi ascultăm muzică la disc și într-un moment anume eu vreau să opresc sunetul, apăs pe reject, iar brațul se va ridica și se va duce la locul lui. Lift, aici iară, este vorba de a ridica brațul în timpul funcționării. Deci dacă vreau să ridic brațul în timpul funcționării, să nu mai aud muzică, să fac o pauză, pur și simplu apăs. Comanda este mecanică, după cum vedeți. Acesta este un adaptor pentru alte tipuri de discuri. Există și niște discuri cu o gaură ceva mai mare aici în mijloc și se poate folosi ca adaptor. Dacă avem un disc de genul ăla, o să punem prima dată acest adaptor, după care o să punem și discul. Pentru cei mai tineri, mediul de stocare pentru acest dispozitiv sau pe ce ascultă muzică este acest disc făcut din vinilin. Aici este stocată muzica, iar sunetul iese datorită acestui braț, care în capăt are o doză și un ac. Acul trece pe suprafața discului și așa se produce sunetul. În continuare, pentru cei pasionați, interesați și cei care n-au văzut înăuntru un pick-up, am să-l desfac să vedeți cam ce conține un pick-up. Cam așa arată un pick-up. Eu înăuntru i-am scos acest platan. Acesta este platanul care se învârte și pe care este pus o protecție de cauciuc. În principiu vorbim despre un motor care, cu ajutorul unei curele, transferă mișcarea către acest platan. Deci, în cazul de față, vorbim despre un pick-up belt drive, pe bază de curea. Un motor care, cu ajutorul unei curele, duce mișcarea la acest platan. Acest platan, învârtindu-se, pune la rândul său în mișcare discul de vinil și cu ajutorul dozei cu ac se produce muzica. Aici se poate vedea motorașul, iar aici sunt celelalte mecanisme la care sunt conectate și butoanele de aici. Așa. În partea din spate, l-am desfăcut să-l vedeți și aici, cam așa arată mecanismul unui pick-up. Aici avem transformatorul de rețea, care duce curent la acest motoraș și pune în funcțiune pick-up-ul. Este un model foarte simplu,
dar după părerea mea lucrurile simple sunt cam cele mai bune. Adică sunt și variante foarte, foarte complicate cu multe chestii, reglaje pe ele, dar eu prefer lucrurile simple. Este un pick-up fără preamplificare, ceea ce înseamnă că dacă dorim să ascultăm muzică, o să avem nevoie de un amplificator cu intrare fono. Intrarea asta fono ce face? Amplifică sunetul dat direct din doză. Deci, practic, sunetul acesta iese direct din doză fără nicio altă preamplificare, fără niciun alt reglaj. Pick-up-urile, după cum bine știți, au cam revenit în atenția publicului, adică nu știu dacă au plecat vreodată, pick-up-uri încă se produc. Și asta datorită faptului că sună foarte bine. De fapt, cred că sunt mai multe motive pentru care vinilul a revenit. Unul dintre ele, cum am spus, ar fi calitatea sunetului. Sunetul este destul de brut, adică sunetul ăsta analogic, care se face prin atingere, acul atinge discul, aduce un sunet destul de apropiat cu cel real și nu necesită foarte multe reglaje. Practic poți să pui acest pick-up pe o stație cu boxe. E adevărat, pentru calitatea sunetului contează foarte mult și acestea, adică contează ce stație și ce boxe avem ca un sunet să fie bun. Orice contează la nivel de sunet, până chiar și cablul de la boxe, dacă e un cablu de calitate. Revenind, cred că mania asta cu viniluri a revenit și datorită faptului că găsim un obiect în mișcare, ceea ce probabil este foarte interesant sau poate pe mulți ne duce cu gândul la copilărie și este și un soi de aducere aminte a vremurilor de demult. Este un mediu de stocare analogic, deși procesarea muzicii poate fi și digitală la bază, dar fiind un mediu analogic, are o mai mare bogăție a sunetului. Deci, fie pentru faptul că sună bine, fie pentru faptul că este interesant, că vedem această placă de vinil mișcându-se, fie că suntem puțin nostalgici și ne aducem aminte de vremurile de mai demult. Este o tehnologie care este încă folosită și are foarte mulți fani. Ce mi se pare mie foarte interesant este faptul că atunci când facem transferul de doză, adică când punem acul pe discul de vinil, sunetul se aude pur și simplu. Deci fără să fie conectat la nimic, doar prin simpla atingere a acului de disc se produce sunetul. De aici intervine, dacă vrei mai departe, amplificarea, preamplificarea, dacă este cazul. Dar sunetul se produce pur și simplu din această atingere. Această atingere care de altfel este și este o caracteristică a mediului de stocare analogic. Astea fiind spuse, în speranța că v-a plăcut ce v-am prezentat și astăzi, vă mulțumesc pentru vizualizare.